Salutare lume! Recent am achiziționat acest receiver la prețul de 80 de lei, bineînțeles că omul respectiv cerea 150 de lei, dar eu l-am negociat. Așa, deci l-am luat pe chestia asta că omul mi-a zis că este funcționabil și se pare că chiar este funcționabil. Așa, uitați, am pus ștecher, deci avea ștecher de Anglia. Acum o sta toată noaptea în priză pornit și am observat aici deasupra că se încălzește. Oricum, ca majoritatea amplificatoarelor se încălzesc, încă mai are și eticheta asta aici care spune să nu acoperi partea de deasupra. Are foarte multă mizerie, așa, deci acum am să-l pornesc, deci o pornit. Am verificat toate canalele, deci canalele sunt bune, nu are nimic ars pe el. Am observat totuși că are multe funcții în spate. Uitați și voi funcțiile, deci așa am luat-o cu praful și cu toate astea. Aici văd că e HDMI-ul rupt. Așa, mă gândesc că se poate reda audio prin HDMI, deci am să-i fac o probă să văd dacă chiar se poate reda audio. Totuși aici văd că se specifică lucrul ăsta. Așa, uitați cât consumă și la ce tensiune se alimentează. Chiar e bine că e făcută să lucreze cu 230 de volți. Deci are un consum destul de mare, dar totuși nu știu dacă ajunge la consumul ăsta. Are intrări optice, partea de la antenă. Aici are canalele, deci cu 7.1, ceva de genul. Aici scrie unde este fabricată. Aici scrie impedanțele, deci poate folosi boxii pe 4 ohmi. Așa, până la 16 ohmi. Acum am să o desfac. Până la urmă i-am dat capacul jos. Deci la prima vedere se poate vedea că este foarte mult praf în acest amplificator. Așa, deci se cunoaște că nu a mai fost umblat. Totuși mă uit aici la tranzistorii final și cred că cineva a încercat să schimbe pasta și văd că o schimba pasta, ori așa e din fabrică. Mă gândesc totuși că poate să fie așa din fabrică pentru că văd că pasta este întinsă într-un mod mai de fabrică, să spun așa. Dacă era întins din mâna omului, oricum cineva ar fi șters acele peduri care izolează tranzistorii de radiator. Așa, deci pedurile nu sunt șterse deloc. Rezistențele de wataj îs pe R22, cel mai probabil rezistență dublă de 0,22 ohmi, deci o rezistență foarte mică. Tranzistorii finale, deci C-uri și A-uri, deci ceva 2SC 5242. Deci chiar am să-i caut pe internet să văd ce fel de tranzistori sunt mai exact, dacă sunt bipolari simpli sau din aia alți, cum ar fi, sau poate din aia alți de tip Darlington. Aici e placa de DSP. Uitați, deci aici ajunge semnalul și se decodează. Bine că partea de HDMI e aici sus. Așa, totuși mi se pare o poziționare cam aiurea acestei plăci din cauza că este chiar deasupra grilajului și dacă scap ceva pe deasupra, eu știu, niște picurături, niște, eu știu, poate picură niște apă pe aici, de exemplu, dacă ajunge o picătură de apă, e posibil să dăuneze foarte tare. Deci era bine dacă avea un capac de protecție, ceva pentru a ecrana zona asta. Așa, deci dacă ar fi să ajungă o picătură de apă undeva prin etajul final, n-ar fi o problemă chiar atât de mare, din cauza că la tensiunea de alimentare pe care o are, picătura aia să dispare instantaneu. Așa, văd că mai are aici partea de redresare. Din ce am observat, partea asta se încălzește destul de tare, dar asta numai dacă stă foarte mult îmbăgat în priză. Radiatorul este rece, cred că s-a răcit când l-am scos din priză. Acum nu știu cât e setat biasul pe el, dar am să verific și biasul. Aici pe partea asta văd că are o interfață de conectare, cred că pentru ceva dispozitiv.
Probabil pe aici se rezolvă bug-urile sau că se poate reînscrie softul pe el. Probabil are și opțiunea asta pentru a-l reînscrie. Aici în față văd pe display-ul mare, acolo controllerul pentru display, vedeți și voi integratul ăla de jos de acolo. Deci, transformatorul chiar este mărișor, așa, cât o stat în priză, deci transformatorul este călduț. Văd că are aici o etichetă pe el și că este un transformator cu un curent foarte mare, cel mai probabil se referă la amperaj. Și oricum tot timpul receiverurile care au mai multe canale, ele vin cu un transformator mult mai puternic decât la cele cu 2 canale. Condensatorii de filtraj 10.000 de micro pe 68 de volți. Deci înseamnă că tensiunea de alimentare trebuie să fie undeva la 50 de volți sau 55 de volți pe un tranzistor. Aici văd că puntea de diod este pusă pe radiator. Aici la relei văd că s-a decojit scociul ăsta care a fost pus de fabrică, probabil că din cauza temperaturii. Deci tensiunea de alimentare este un pic depășită de față de cât ar suporta releiile astea. Releiile sunt pe 24 de volți, probabil că sunt alimentate pe 26 de volți și de asta se încălzesc. Încălzirea lor nu este chiar o problemă, să spun așa. Aici are partea de radio care este complet izolată. După mine așa zic că era mai bine dacă placa asta era poziționată mai jos și unitatea radio era poziționată mai sus. Aici are tranzistorul pentru temperatură. Totuși, din ce am observat, condensatorii de pe placa cu diferențialul sunt niște condensatori pe care scrie audio și cam atât. Văd că pe unii scrie și Nikon, probabil că e ceva Nikon Audio Edition. Deci pe toți condensatorii scrie audio și toți condensatorii sunt de la Nikon. Văd totuși că tranzistorii prefinali sunt ceva mai mari, cred că sunt variante din alea la 20 de W pe capsulă. Probabil producătorul a ales genul ăsta ca să poată biasa mai mult tranzistorii finali. Deci acum am găsit tranzistorii ăștia finali, uitați aici, deci ăștia sunt, așa, deci sunt făcuți pentru amplificatoare și pentru a fi folosiți doar în etajele de amplificare. Uitați puterea, deci 130 de W pe capsulă, tensiunea de 250 de volți, chiar mai mult decât trebuia. 17 amperi pe colector, deci să cunoaște că este un amplificator care este direcționat să funcționeze în 4 ohmi. Dacă tranzistorii ăștia erau mai mici, să zic dacă erau pe 100 de W sau pe 80 de W, atunci putea să suporte o impedanță mai joasă de 8 ohmi. Așa ca să reziste la 4 ohmi, producătorul a pus tranzistorii ăștia care au 130 de W pe capsulă. Aici arată și factorul beta. Așa, deci tranzistorii care am cu O, deci ar veni între 80 și 160. Deci uitați și voi, am conectat HDMI-ul, deci uitați ce mi-a apărut pe monitor. Deci eu acum umblu de pe stație și acum mi-apare pe monitor. Uitați aici, am conectat HDMI-urile, deci am luat din calculator în stație și din stație am plecat spre monitor. Totuși, da, și voi nu știu de ce nu se conectează, adică pur și simplu nu preia semnalul din unitate. Ia să mut celălalt HDMI. Văd că tot la fel. Până la urmă am reușit să găsesc problema, deci imaginea nu apărea din cauza că nu era setat aici partea cu HDMI 1 și HDMI 2. El trebuia setat pe HDMI 2 în cazul ăsta. Uitați, acum au apărut și imaginea.
Deci, uitați, a apărut aici placa de sunet. Aici vedeți și voi setările care sunt. Deci acum am pus și o melodie. Deci drept merge chiar foarte bine și rezoluția audio suportată de placa asta din DSP este chiar una suficient de bună. Dacă sunteți ascultători de pe YouTube, este chiar foarte bun, chiar și pentru cei care ascultați muzică de pe Spotify. Deci acum am să trec la testul de sarcină. Am să conectez osciloscopul pe unul din canale, cel mai exact am să conectez pe canalul front. Semnalul am să-l dau pe intrarea de CD player. Până la urmă am mai identificat o problemă. Uitați aici la butonul de volum. Dacă dau luminositate și apropii, uitați aici, deci butonul de volum este deslipit de pe placă. Așa, deci dacă ar fi să lipesc înapoi, cel mai probabil butonul de volum ar funcționa mai bine. Deci ăsta e primul defect pe care l-am găsit. Deci acum am cuplat rezistența de putere pe unul din canale, mai exact pe canalul front. Așa, am conectat generatorul de semnal și osciloscopul pe rezistență. Așa, deci eu am reglat deja generatorul de semnal, vedeți și voi, deci ăsta e semnalul care trebuie aplicat. 1 volt sau chiar 1,1. Așa, deci acum e la volum mic. Acum am să ridic volumul. De vedeți și voi, crește așa în trepte. Deci cam 24-25 de volți. Așa. Acum am să măsor tensiunea ca să văd cât cade din tensiune. Deci am cuplat aparatul de măsură. Uitați, deci l-am conectat la transformator pe curent alternativ. Deci cam asta e curentul lui alternativ pe o singură ramură. Acum i-am dat drumul. Uitați, scăderea de tensiune pe un singur canal, deci rezistența este în 4 ohmi. Deci asta e căderea de tensiune pe un singur canal. Deci uitați, să-l opresc. Acum îl pornesc înapoi, deci acum volumul este dat la maxim cât să nu distorsioneze. Uitați aici. Uitați consumul de la rețea, 370 de W, 38 de V. Deci uitați și voi, asta e consumul la rețea. Deci, cam asta e puterea. Radiatorul așa e încălzit din cauza biasului, deci biasul este reglat la 6 mV. Deci, după părerea mea, totul este în regulă. Deci, atâta scade transformatorul ăsta la acel consum. Bineînțeles, dacă se pune o boxă și puneți muzică, atunci oricum nu o să cadă așa de tare în tensiune. Deci, da, cam ăsta este testul. Deci, sper că v-a plăcut și am să revin cu un alt videoclip.